Bună, dragii mei, bine ați venit, bine ați revenit. Sunt Meme și de fiecare dată înainte de a începe, vă reamintesc cât de minunați și de puternici sunteți. Astăzi vin alături de voi pentru a vedea ce ne spune la nivel de potențial, energia din weekend, pentru 20 și 21. Însă voi luați de aici informațiile care rezonează cu voi oricând. Timpul este fluid. Vă mulțumesc pentru că faceți parte din comunitate, pentru vizionare, pentru timpul acordat și pentru mesaje, iar dacă mesajele de aici vă inspiră sub o formă sau alta, vă invit cu drag să vă abonați și să apreciați acest clip. Voi trece astăzi rapid prin tranzitele astrologice. Vom vedea ce ne spune energia, ce aspecte fac acestea între ele și ce înseamnă pentru noi în viețile noastre la nivel de rutină. Iar apoi vom vedea ce ne spune oracolul, ce ne spun cărțile de tarot și talismanele. Și pentru început vreau să vă prezint niște cărți cumpărate din banii mei, dețin factură. Poate vă ajută și pe voi, eu le citesc așa, pentru experiență, pentru că mă ajută pe mine în astrologie să înțeleg din punct de vedere psihologic când interpretez o hartă natală, care este motivația din spatele intenției, să deslușesc tiparele mentale ale oamenilor și să mă înțeleg până la urmă și pe mine mai bine, pentru că omul cât trăiește învață, indiferent de vârstă. Avem așa, o carte care vorbește despre rănile din neamul nostru, mă vindec de femeile din neamul meu, foarte interesant, am apucat să o răsfoiesc. Durerile de burtă vorbesc despre trecut, le faceți voi dacă doriți prin screen. Le găsiți pe internet. Mă doare portofelul, relația cu banii, pentru că v-am vorbit ieri despre ea. Copii ce vor să-și vindece părinții. Noi suntem doar părinții copiilor noștri și nu invers. Atunci când relația este inversată, apare dezechilibru de ambele părți. Vinovăția, cum să te ierți pe tine ca să te simți eliberat. Când nu poți să treci peste anumite situații. Tragedia salvatorilor, sigur că aici autoarea abordează și aspecte din interacțiunea cu personalitatea narcisică, furia, tot ieri am vorbit despre furie, și rușinea. Dacă este cineva interesat, revin cu titluri sau cu poze. Astăzi le-am primit prin curier, le-am așteptat cu sufletul la gură, mărturisesc, gândindu-mă că poate am puțin timp spre sfârșit de lună așa să citesc, să văd despre ce este vorba. Acum să vedem ce ne spun tranzitele la nivel de potențial pentru acest weekend. Am reușit să păcălesc, să spunem așa, răceala pe care o are toată lumea tușește, toată lumea strănută. Mi-am tot făcut zilnic ceaiuri, puțin m-a atins informația, vă dați seama, sunt și eu om. Mi-am făcut ceai de lămâie cu măr, pur și simplu le-am decojit și le-am pus la fiert ca un compot și apoi le-am băut. Iar asta a fost foarte benefic, se pare. Zilele de 20 și 21. Și ce ne spune energia pentru arcana judecata și arcana lumea? Discernământ și luminare. Asta este interpretarea mea personală. Sau, în sfârșit, concluzionezi, îți dai seama de ceva anume. Și vom vedea în funcție de tranzite în ce zonă ne luminăm sau ce înseamnă această luminare pentru noi. Pentru că, sigur, că nu sunt zile ușoare. Nu este un moment confortabil pentru nimeni, pentru că adevărul cere să iasă la suprafață, indiferent că ne convine, indiferent că nu. În Săgetător avem pe ultima 100 de metri steliumul format din Soare, Mercur și Venus. Iar acest trio fabulos amplifică nevoia de sens, de adevăr și de coerență, pentru că Mercur este planeta intelectului. Vrem să înțelegem, să explicăm, să ne justificăm alegerile. Problema este că această perioadă și acest stelium se află într-un aspect tensionat de quadratură cu conjuncția pe care o fac în acest moment tot pe ultima 100 de metri în Pești, Saturn și Neptun. Și idealurile noastre sunt testate. Promisiunile fără bază se fisurează, cad, se spulberă. Adevărul dorit se lovește de realitatea concretă. Practic, ceea ce ne imaginăm trece prin filtrul realității și noi ne putem da seama dacă ce am crezut este tot una cu ce este. Saturn în conjuncție cu Neptun înseamnă că se dizolvă iluziile, se cere maturizare emoțională, spirituală, tot ceea ce am ignorat și idealizat de-a lungul timpului
inevitabil iese la suprafață acum. Nu mai funcționează autoamăgirea, nu mai funcționează căutarea salvatorului sau fuga de responsabilitate, ci asumarea propriei vieți. Mercur este sub presiune ca parte din acel stelium, este în tensiune cu Saturn și cu Neptun, poate genera confuzie sau interpretări greșite sau promisiuni nerealiste. Lasă că mergem acolo, dar când vine momentul să mergeți acolo, de fapt nu mai mergeți. Este esențial să verificăm informația, să vorbim clar și coerent, nu din impuls, și să spunem doar ceea ce putem susține, așa cum v-am exemplificat. Și Venus este în tensiune cu Saturn și cu Neptun. În tensiune cu Saturn poate aduce proba timpului. În tensiune cu Neptun, idealurile se dizolvă. Relațiile, valorile sunt testate între dorința de realitate și nevoia de siguranță emoțională. Ceea ce este real, autentic, se maturizează, devine confortabil și stabil. Ceea ce este iluzie se destramă de sigur. Jupiter este și el în Rac, în opoziție cu Pluton din Vărsător. Trecutul în opoziție cu viitorul. Un aspect major al perioadei de altfel. Jupiter amplifică emoțiile și se agață de trecut, iar Pluton forțează transformarea și pierderea controlului și te face să te uiți către viitor. Dar eliberat, fără atașamente, fără control, fără frică. Pentru că asta înseamnă frică versus evoluție, atașament versus eliberare. Ceea ce nu mai este viabil trebuie schimbat, nu putem rămâne pe loc. Stăm pe loc, fuge norocul. Marte este în Capricorn ca o ancoră așa pentru toată lumea în această perioadă și ne aduce în concret. Este o energie destul de stabilă pentru că vine cu disciplină, cu acțiune matură, ne ajută să transformăm presiunea, să construim real lucruri în viața noastră, relații în viața noastră, dar cu o singură condiție, să evităm impulsul de moment. Ca și concluzie, este un weekend bun pentru adevăr, responsabilitate și maturizare. Bănuiesc că toată lumea este prinsă în tradiții, în lucruri pe care le mai are de pregătit pentru săptămâna ce urmează. Este bine să fim realiști și să rămânem în momentul prezent. Ce urmează să cadă sau ce cade în această perioadă, ce se destramă, era deja fragil. Să nu vă surprindă, mai degrabă adaptați-vă, fiți flexibili, pentru că viața este și bună și merită trăită frumos. Să vedem acum ce ne spune și oracolul. L-am luat pe acesta terapeutic așa, care ne vorbește despre copilul interior din noi. Să vedem. Suport, sprijin și suport. Sprijin la nivel financiar sau în legătură cu nivelul tău de încredere în tine însuți și însăți, stima ta de sine și familia. Sau pot fi părinții trecutul. Adică poți fi încurajat în perioada ce urmează, cauți susținere din partea cuiva sau cere sfatul, ajutorul cuiva pentru că îl primești. Ai încredere în tine, pot apărea situații care implică rutina ta, dar unde există înțelegere, există susținere sau vei găsi. Trebuie doar să ai argumente coerente, clare și autentice. Curiozitate. O persoană care, o persoană care are legătură cu trecutul, caută să înțeleagă ceva. Sau te poți baza pe cineva, o persoană care este în grupul tău de prieteni, cu care chiar dacă nu ai mai vorbit de ceva timp, este fix persoana potrivită pentru nevoile tale imediate acum. Poate fi și o situație care implică ceva de genul părinții vor să te ajute sau cei apropiați ție vor să te ajute, iar tu spui lasă că mă descurc singur și ei te bat într-una la cap, iar asta îți poate produce ceva stres. Sau poate fi vorba despre tăi copii care au nevoie de ajutor, te sună, te caută, dar nu-ți spun exact ce vor de la tine. Iar tu, ca părinte, ar trebui să simți. Ce se întâmplă în acest weekend poate dura în timp. Adică sunt lucruri făcute bine, ceva de calitate și spontaneitate. Numărul 1. S-ar putea unii dintre voi să aveți
planuri deja făcute, doar că energia vi le schimbă. Lăsați-vă puțin purtați și de val, pentru că va fi un weekend interesant, să știți. Fel și fel de situații care produc o ușoară agitație, vreți să mergeți într-un anume loc, dar nu erați prea convinși, uite că nu mai ajungeți pentru că ajungeți în alt loc unde trebuie de fapt să mergeți. Avem cavalerul de bâte pe zona de relații, s-a și grăbit să apară, plan material și emoțional. A făcut cineva recent o remarcă josnică, de-a dreptul josnică, în legătură cu mâinile mele, care arată precum aș munci la câmp. Bucuroasă aș fi dacă aș avea o bucată de pământ, de câmp, să o lucrez, norocoși aceia care o au. În altă ordine de idei, mie mi se văd venele pentru că am pielea foarte subțire și nu am țesut adipos. Altfel nu mi s-ar vedea. Însă mi s-a părut josnic să te legi de mâinile unei femei care se ocupă cu treburile casei. Mai este și ea obosită, mai are și ea treburi de făcut. Nu suntem perfecti, dar da, iată, viața ne aduce mereu informații noi, nu mă surprinde nimic. Fiecare cu cât poate, dacă atât ne duce capul, atât spunem. Să vedem, pe zona de relații, cavalerul de bâte, 6 de bâte, moartea, 9 de monede și 7 de monede. Pare a fi o perioadă în care efortul tău este susținut și dă roade. Însă există și reversul medaliei. Vă faceți niște planuri împreună cu cineva. Să faceți o vizită sau să mergeți la cumpărături sau să vă vedeți. Însă s-ar putea să existe o surpriză în acest sens, ca persoana respectivă cu care voi agreați să vă întâlniți sau să faceți niște lucruri împreună, să nu poată să își onoreze promisiunea, din motive obiective în unele cazuri. Pare a fi o perioadă în care crește așa cumva în intensitate atracția în unele cazuri, în unele cupluri. Poate fi și o perioadă în care încep niște discuții care vizează stabilitatea voastră de cuplu, niște idei despre mutare împreună, niște idei despre a călători împreună, niște idei despre a face niște lucruri care să dureze în timp. Pentru alții dintre voi, în această perioadă, apar niște vești, niște noutăți, niște mesaje. Mesaje care vă bucură, care vă dau extrem de multă încredere. Vouă în familie, vouă în relația de cuplu, vouă în casă. Sunt niște vești bune, vești de împăcare, vești care vă susțin energetic. Nu vă încurcă, nu vă stresează, ci din contră. Vești care vă aduc extrem de multă bucurie. Te poți baza pe cineva, ori pe ai tăi copii, ori pe oameni care îți vor cu adevărat binele, oameni de omenie, cum se spune, ori este vorba despre o persoană cu care te întâlnești din curiozitate sau care te caută din curiozitate și de acolo se reia ceva. Discuția, afacerea, tot felul de lucruri, dar care vă sunt benefice. Pentru aceia dintre voi care sunteți singuri, să știți că undeva există un potențial pentru ca și voi să aveți o relație frumoasă. Trebuie să aveți foarte multă încredere în voi înșivă. Avem aici unul care este magicianul. Mintea voastră, mentalitatea voastră, gândirea voastră vă poate duce într-o relație. Nu vă mai îndoiți. Vă susține și vă ajută cineva la nevoie. Asul de spade și regele de cupe. Pentru unii dintre voi este o persoană care își declară sentimentele pentru voi. Pentru alții dintre voi este o persoană care vă sprijină, o persoană care vă este dragă sau o persoană care vă îndrăgește, o persoană care vă poartă de grijă, să știți. Pentru aceia dintre voi care aveți acum
o situație ușor stresantă și vă doriți să ieșiți din acea încurcătură, să știți că este cineva căruia, dacă îi cereți ajutorul, vă ajută cu drag. Pentru alții dintre voi, s-ar putea să primiți o vizită sau s-ar putea să cunoașteți pe cineva sau s-ar putea să primiți o confirmare că cineva vă iubește. Avându-l aici pe 7 de monede, lucrurile stau cam așa. Cu răbdarea treci marea, de la zi la zi vei vedea schimbări, vei vedea progres. Însă, s-ar putea ca unii dintre voi să aveți ceva dubii în legătură cu relația voastră, atât că omul acesta simte mult, dar spune puțin, pentru că are o teamă, cum o au copiii, are nevoie de susținere și de timp să se deschidă, așa cum poate voi vă doriți. Să vedem mai departe, la nivel de plan financiar. Judecata, magicianul, 2 de monede și regele de cupe. Orice ar fi, eu te susțin. Orice ar fi, eu te ajut. Voi aveți niște planuri, niște dorințe sau niște situații pe care trebuie să le rezolvați și veți găsi sprijin din partea celorlalți în acest sens. Pentru alții dintre voi pare a fi aici o petrecere sau o invitație sau un gând. Ați oscilați dacă să faceți ceva sau nu. Iar energia vă spune, gândește-te bine pentru că doar tu știi, însă gândește-te realist. Să dai dovadă de discernământ pentru că poți să faci cam tot ce îți dorești tu, atât că trebuie să fii conștient că există consecințe. Deci gândește-te la consecințe ca să poți lua decizia corectă pentru tine. Pentru alții dintre voi, atunci când voi vă gândiți la anumite lucruri și le puneți așa în balanță sau oscilați, să spunem, într-un anume fel, energia vă surprinde și cumva lucrurile se clarifică de la sine. Deci dacă pe zona financiară sau în viața voastră de zi cu zi, în acest moment sunteți puțin confuzi, veți vedea că sub o formă sau alta se rezolvă situațiile de la sine, aproape că ați fi crezut că este imposibil sau vi se ușurează pur și simplu perioada următoare, sarcinile pe care le aveți de făcut, responsabilitățile pe care le aveți în mod normal, se rezolvă toate de la sine. 2 de monede mă interesează să văd ce... Oscilați, să merg, să nu merg, să fac, să nu fac. Veți vedea că vi se arată exact cea mai bună cale, cea mai bună alegere. 2 de cupe. Aveți sprijin și suport sau să faceți ce vă spune sufletul. Pentru aceia dintre voi care vă doriți un alt loc de muncă sau ceva anume, veți vedea că obțineți. Trebuie doar să aveți încredere și curaj și să fie din suflet, să fie această intenție pe care voi o aveți pe o frecvență a binelui suprem. Să nu vă gândiți la planul material, pentru că este Jupiter din Rac în opoziție cu Pluton din Vărsător și vi se spune trecut versus viitor, nu ca în trecut, nu-ți fie teamă de schimbare. Și eremitul, un sfat bun și noaptea este un sfeșnic bun. Calmați-vă, pentru că nu din agitație rezolvați, adică s-ar putea să fi rămas voi prinși într-o poveste, într-un gând, dar lucrurile sunt mai simple decât le faceți voi în acest moment să fie. Pentru alții dintre voi pare a fi o veste bună sau aveți niște aliați, dar sunt niște aliați specialiști, niște oameni care vă pot ajuta să reparați niște lucruri, niște oameni care vă pot ajuta să construiți ceva, orice ar însemna acest lucru, această construcție. Poate fi ceva material fizic sau o afacere, o idee, o structură, un plan. Totul este posibil și da, este ușor să o faceți. Iar la nivel de plan emoțional, avem regele de bâte, înalta preoteasă, nebunul, 2 de spade, pajul de bâte. Fără frică înainte. Fără teamă înainte, spune energia în acest moment. Este aici o persoană care ori te intimidează, ori tu intimidezi pe cineva. Este o persoană care ori este teamă de tine, ori se teme sub o formă sau alta să te abordeze pentru că nu se vede suficient de puternică în raport cu tine, sau poate fi vorba despre o perioadă în care descoperi că cineva ți-a ascuns ceva, nu este un lucru grav, dar energia îți recomandă să te porți înțelept, să nu faci din țânțar armăsar,
ci să încerci să ajuți omul respectiv, indiferent dacă aveți grad de rudenie sau nu, ca și când nimic nu s-ar întâmpla, pentru că omul respectiv va înțelege. Să construiți pe un feedback pozitiv. Orice s-ar întâmpla, rămâneți voi înțelepți, pentru că cei mai înțelepți cedează. Pentru alții dintre voi urmează o perioadă cu bucurie, este ceva neașteptat, în urma unei decizii. Altora dintre voi vă este teamă de viitor. Această teamă de viitor vizează ori un lucru anume, în care nu aveți încredere, vreți să faceți ceva, dar nu aveți încredere, ori un om anume, care pare foarte puternic și inabordabil. Dar veți vedea că dacă aveți încredere în voi și voi, egalați acea frecvență a lucrurilor pe care le doriți și lucrurile se transformă și devin concrete, tangibile în viața voastră. Un cadou, o veste, o schimbare de plan, dar o schimbare de plan extrem de benefică. La nivel medical, să-i spunem așa, sunt fel și fel de migrene în această perioadă, pot fi dureri articulare, poate fi vorba despre tensiune arterială sau poate fi ceva legat de limfă și sistemul respirator. Și astea trec, toate trec. Să nu ne fie teamă de boală, să ne fie teamă de ignoranță. Nu boala ne distruge, ci ignoranța. Doi de spade din nou. Pe ce drum o iau? Vreau să fac ceva anume, ori vreți să impresionați pe cineva, ori cineva vrea să vă impresioneze pe voi. Luna. Aici este un element de confuzie sau sunt foarte multe emoții cumulate. O istorie cu o încărcătură emoțională deosebită, dar șanse există. Exact asta simt să vă spun. Și roata destinului. Lucrurile se întâmplă exact cum trebuie să se întâmple. Șansa există. Și a apărut șansa. În această perioadă, în acest weekend, uite că apare o șansă. Ca lucrurile să nu fie făcute în zadar. Șansă să găsiți niște produse pe care vi le doriți. Șansă să vă întâlniți cu cineva din întâmplare, dar să fie omul potrivit la locul potrivit. Lucruri extrem de bune. Apoi de luni este altă energie. Să vedem ce ne spun și talismanele. Am avut o săptămână foarte, foarte încărcată, dar trec, toate trec. Durerea de ieri devine amintire astăzi. Cineva care v-a jignit nu merită atenția voastră. Persoana respectivă nu este capabilă de emoții și de sentimente. Nu sunteți de același calibru și doar ce v-am arătat cărțile, rușinea, furia, vinovăția, nu vă învinovățiți voi, nu vă simțiți voi lezați pentru lipsa de bun simț sau de educație sau pentru acțiunile celorlalți. Pentru că s-ar putea în unele cazuri cineva să vă fi făcut pe voi să păreți vinovați, dar nu este cazul. Un eveniment spontan, un eveniment surpriză care vă ajută să vă liniștiți, o soluție impresionantă la o provocare pe care voi o simțiți în viața voastră ca fiind mare. Lumea întreagă, uite, duminică îți poate aduce o situație din care înveți ceva, o situație în care te luminezi. Este o zi în care te poți lumina. Te poți lumina în legătură cu cine ți este aproape și cine nu. Te poți lumina în legătură cu lucrurile pe care le știi tu despre această viață și ce nu. Este o perioadă de genul unde dai și unde crapă. Cineva prețuiește niște amintiri. Din nou dulciurile. Și, așa cum am explicat ieri, dulce, insulină, ficat, furie, fii tu bun. Ești bun pentru tine, nu pentru alții. Fii tu înțelept. Tu rămâi cu înțelepciunea. Ai un cuvânt de spus sau cuvântul care te eliberează, conversația care te eliberează, apelul telefonic care te eliberează, e-mailul care te eliberează, în sensul în care te luminezi, înțelegi ceva, afli ceva.
Sau conversație. Ai o conversație, faci niște drumuri și după spui gata, am reușit și aceste lucruri. Se învârte roata și de la necaz ajungi la bucurie. De la tristețe la bucurie. Pentru unii dintre voi, uite, există nevoia unei radiografii sau să treci puțin în revistă, ori vorbim despre sistemul osos, ori vorbim despre a merge la medic pentru o evaluare, pentru niște analize, pentru un CT-RMN, ecografie și așa mai departe. Veștile par a fi bune. Pare că te bucuri în urma rezultatelor de la aceste investigații medicale. Alții dintre voi sunteți ocupați cu bucatele de săptămâna viitoare. Pentru alții dintre voi, uite, așa cum am spus și ieri, dacă în mintea ta, în imaginația ta ești bine, și în realitate poți fi bine. Atât că în realitate, realitatea ta interferează cu realitatea celorlalți, care dacă sunt pe o frecvență mai înaltă ca a ta, dacă vibrația lor este mai înaltă, s-ar putea să te trezească la realitate și să te scuture puțin această interacțiune. Sau poate fi vorba despre o perioadă care te bucură enorm, despre o reușită colosală. Bani, putere, glorie. Se poate, da, se poate. Uite, analizele medicale, ceva ce investighezi să vezi dacă a crescut sau nu, sau se aliniază indicii aceia. Intră în parametrii optimi. Aici avem împăratul, asul de cupe și ideea de copii. Copiii care au nevoie de ajutorul vostru, s-ar putea, dacă aveți copii și nepoți, copiii să apeleze la voi pentru a-i ajuta în preajma sărbătorilor, ei să meargă la anumite evenimente, iar voi să treceți timp cu ai voștri nepoți. Cineva ia o hotărâre sau ar trebui să ia o hotărâre. Pentru alții dintre voi mesajul este următorul. Când tu iei decizia să te respecti pe tine, implicit te vor respecta și ceilalți. Nu răspunde la provocări. Înțeleptul cedează. O bucurie extrem de mare, ești în amintirea cuiva, în gândul cuiva. O persoană care este pe punctul de a-și încerca norocul. Să vadă ce faci din curiozitate sau ar încerca să te abordeze. Nu știe ce să facă, 2 de spade, dar la un moment dat va încerca, va arunca zarul. Șanse de echilibru, bunăstare în familie, liniște în familie. Avem așa, numărul 3 și 0, nebunul și împărăteasa. Șansa să fii bine, șansa să te regenerezi, șansa să te vindeci. 30 martie, asta mi-a venit în minte acum, iar inițialele sunt B, E, V, G și D. Un lanț s-ar putea, în unele cazuri, pentru aceia dintre voi care ați interacționat sau dacă voi v-ați lupta cu vreo adicție, aveți posibilitatea să vă vindecați acum, să înțelegeți de unde vine și să spargeți tiparul. Se poate sparge tiparul, se poate vindeca ceva. Pentru alții dintre voi este un fel de dezlegare la pește, un fel de șansă unică să faceți niște lucruri, dar fără vinovăție, ci pentru că este un scop mai mare în spatele acelor acțiuni. Fii în prezență, doar fii. Nu te mai gândi la ieri, nu te mai gândi la mâine. Cineva te vede optimist, good vibe, energie bună, o persoană cu energie bună sau cineva vede în tine binele, ești bine văzut. În ochii cuiva ești bine văzut. Eu vă mulțumesc foarte mult. Revin cel mai probabil săptămâna ce urmează, încerc cu o etalare pentru întreaga săptămână și apoi voi începe din aproape în aproape să postez zodiile. Să fiți bine, să vă fie weekendul așa cum doriți, să vă fie viața plină de bucurie și de liniște și să ne reauzim cu bine și data viitoare. Pa, pa!